Salutare toată lumea și bine am găsit la un nou episod. Astăzi suntem în piscina cu Viorel și o să sărim. Ce faci, mă, papucie? Vezi că eu deja am început să filmez. Hai, deci, o să sărim în apă, cam cum vrem noi. Deci, să nu trăpească. Hai să vedem dacă se trăpește pe cameră. Uite așa? Dai! Nu stropește. Ok, deci. Cade camera. Deci, o să începem acum să sărim. Stai, bă, așa că mișcă ești de ăla. Ia uite că s-a umflat! Poți să faci asta? Deci, fiți atenți. Hai. Și dacă nu știi, te ajut eu să pui pe YouTube, da? Ia să mi-l arăt. Ia! Hai! Au! Au! Hai, pentru că ăla de pe YouTube poate să șteargă fondul. De ce nu? Ești prost. Dau în camera? Da. De ce dai, mă, tu? Pune asta dus pe jos. Deci, ia să vedem dacă pot să fac bomba, toată lumea fiți, fac bomba cu asta mare. Deci, fiți atenți. Deci, fiți atenți cât de bună e. Uite, aplică! Gata? Hai să vedem. L-am dat injecția, da? Dă-te. Mamă! Ce? Popa prost! Dacă îl știți, ziceți-mi în comentarii! Like! E pe mine! Da, fraților! Dați și voi like! Dați și voi like dacă vă place seria! Pune și prostul! Nu da camera! Spune piciorul! M-am criticat de ceva, dar nu știu de ce. Piciorul meu! Dați și voi like dacă vă place și o să fac ceva! Fiți atenți! Nu stai niciodată! Like! Dați like! Uite prostul! Că suntem în Brănești. Suntem în Brănești! Brănești! Au! Numai că doare! Numai că doare, îmi dai la coaie! Hai să facem Leslie. Nu rezum. Deci, acum o să vă arătăm bomba noastră. Fiți atenți! Nu așa. Da. Hai. Deci, bomba în doi! Nu mai bă că tropești camera. Bă, te lasă să bagi furtunul acolo. Unde? Acolo, în aia? Dar tropești aici. Și nu lasă. Deci, jos! Deci, cum v-am spus,
Lasă-mă să le spun. Deci, sărănările. Ăsta e de la țară, nu-l băgați în seamă, e de la țară. Ăsta e de la țară. Ești prost. Deci, dacă vă place, scrieți în comentarii și dați și un like. Uite, jos acolo. Acolo. Spargeți like-urile alea! Ai zis să-ți dea like-uri! Deci, jos acolo, da? Spargeți naiba like-urile alea. Unde Spargeți! nu e ne-like acolo jos? Deci, Unde e like? uite, lu asta să dați unde e ne-like. Unde e like? Așa. Deci, parcă văd că îmi face ceva. Deci, așa, dar lasă-mă pe să zic la om. Deci, de mâine încolo o să încep să filmez. Fondarul! Uite, prost. Deci, de mâine încolo o să încep să filmez mai multe videoclipuri pentru că a venit vacanța. O să filmez mai multe videoclipuri pentru că a venit vacanța. Și o să filmez. A, bă, nu-mi place ai. Deci, o să filmez. Fiți atent. Numai fiți atent la bomba mea. Lasă-mă bătălează la bomba. Lasă-mă la bomba. Dar, bă, nu sări cu ăștia. Bătește-te la aia. Nu mai apucăm. Da? Fiți. Dar nu pot să fac bomba asta. Fac dișet. Man! Bă, te fac mai aripa. Nu e. Bă, vreți să deschidă ăștia canalul? Da. Mă, dacă deschid eu canalul cu o pagă. Nu ascultați pe ăsta, că ăsta nici măcar nu are canal de YouTube. Ba da, o să am cameră. Și eu filmez cu telefonul și e mai bine așa. Ba nu, camera filmează mai bine. Ba nu. Telefon, bă. Da, și vezi de treabă. Vezi de treabă. Uitați prostul. Uitați prostul. Uitați prostul. Deci, noi doi facem împreună bomba, nu? Deci facem împreună bomba mereu. Pentru că noi... Bă, mi se pare că am văzut bondar. Te apă. Te bă la țara vezi că n-ai țintă. Deci, după cum v-am zis, mă rog, vă las în pace și uitați-vă cum sărim noi. Hai. Da, termină, lasă, hai să facem bomba. Hai să facem bomba. Hai, 3, 2, 1 și... Și pentru că e vară. Și v-am zis pentru că e vară. Da, să-mi fie Vanessa. Și pentru că e vară. Deci pentru că e vară v-am zis. O să filmăm mai multe. Deci v-am zis pentru că vine vara. O să filmez mai multe videoclipuri.